O femeie din Târgu Jiu a fost păcălită de o persoană care a pretins că este vrăjitoare și va ghici viitorul. Femeia păgubită a fost pusă să își dea jos toate bijuteriile și să le pună într-o batistă. În acest fel, cea care a păcălit-o i-a spus că îi va rezolva problemele în dragoste. Numai că în momentul în care a ajuns acasă, a descoperit că nu i s-au rezolvat problemele în dragoste, însă i-au de dispărut bijuteriile. Imediat, femeia, evident, a alertat poliția. Când a observat că a fost păcălită, femeia de 41 de ani a sunat imediat la poliție. La data de 4 decembrie 2020, polițiști din cadrul Poliției Municipiului Târgu Jiu au fost sesizați de către o femeie de 41 de ani din localitate cu privire la faptul că o persoană necunoscută, sub pretextul că îi va rezolva problemele personale și sentimentale, i-a solicitat să așeze bijuteriile pe care le deține, respectiv 3 inele și o pereche de cercei, într-o batistă pe care să nu o deschidă decât după 30 de minute. Ulterior, femeia a constatat că bunurile i-au fost sustrase, fiindu-i cauzat un prejudiciu de 1600 de lei. În cursul zilei de ieri, în urma activităților desfășurate, polițiști din cadrul Biroului de Investigații Criminale au identificat o femeie de 38 de ani din municipiul Craiova, județul Dolj, bănuită de săvârșirea faptei. Polițiștii fac un apel la cetățeni să nu mai dea curs unor astfel de persoane care îi pot păcăli și îi pot lăsa fără bunuri. Atragem atenția cetățenilor să nu dea curs solicitărilor așa zisilor ghicitori sau clarvăzători, sub pretextul că le vor fi rezolvate problemele personale, indiferent cât de tentați ar fi să-și satisfacă curiozitatea cu privire la capacitățile lor supranaturale. De zeci de ani, Scroce a reușit să facă un veritabil stil de viață din a obține venituri ilicite pe seama naivității celor care reușesc să-i convingă de faptul că au capacități supranaturale pe care le pot folosi pentru a le ghici viitorul, a lega sau dezlega de scântece sau alte asemenea povești. Metoda ghicitului încă își găsește sporadic succesul în rândul unor cetățeni.